To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress, the hate of men will pass and dictators die, and the power they took from the people will return to the people, and so long as men die, liberty will never perish. Doamne, trebuie să vorbim, n-am mai vorbit de mult. Cui altcuiva aș putea cere să-mi dezlege aceste mistere? În epoca vitezei înconjurați doar de lucruri efemere. Știu, tată, doar cuvintele tale se terne. De-aia sap subterane, construiesc scări, ridic munți, arunc poduri, apoi mă afund în mări. Rătăcesc pe tot felul de cărări uitate, te caut, mă îndrept spre castele pe piscuri înalte, înghețate prin deșerturi uscate. Miraje frumoase, dar totuși miraje toate tucate. Dau perdeaua la o parte, vreau să văd ce-i în spate. În public se aud doar murmuri și șoapte, ci că-s prea multe păcate să poată să fie iertate. Dar eu știu că trebuie să fie de șapte ori câte șapte șapte, și chiar mai multe până ajung să înțelegi inima propriului tău frate. Taci din gură, ascult-o cum bate. Întreaga narațiune Zahei Orbu de Vasile Voiculescu este organizată ca un sistem unitar de răspunsuri la o singură întrebare. Poate omul să se transforme, să-și schimbe condiția, să devină mai întâi un altul, iar apoi la un alt nivel de existență, altceva. La începutul drumului său în lume, lipsit de vederea lucrurilor dincolo de lume, poate omul ajunge prin râvna lui să le vadă. Și cum, pe ce căi și prin ce mijloace s-ar putea dobândi râvnita vedere și ce înseamnă a vedea. Luca narațiune Zahei Orbu este o istorie a călătoriei în căutarea luminii, semn fizic și simbolic. O călătorie care a ajuns în pragul reușitei, în pragul minunii, dar care a rămas nedesăvârșită. Într-un spital i-a dus un bărbat deosebit de vânic și de frumos, care a orbit consumând alcool metilic în cârciuma unui grec lacom de câștig. Vom afla pe parcursul istorisirii cine crede omul că este și cum și-a petrecut viața. Un orfan, probabil un fiat de părinții pierduți, care și-a câștigat existența doar cu puterea sa fizică, lucrând ca hamal în portul Brăilei. Un om cu înfățișare de zeu, față de care toate femeile sunt sensibile, dar care nu are identitate sau vârstă certă. Un om care nu se știe pe el și nu pune întrebări, dar care se mulțumește dacă îi sunt îndeplinite nevoile trupești. În fiecare etapă a vieții sale pe pământ ferm, Zahei va fi omul cal, substitut al unui cal autentic. Iar în preajma apelor, Zahei va fi omul pește, născut de maica sa, Dunărea, singura mamă pe care o recunoaște. Speranțele lui Zahei de a-și recăpăta vederea sunt distruse una după alta în drumul său spre Derbent, apoi Brăila. Ajungând la Cervoiul, îl întâlnește pe Popa Fulga, care îl ajută să-și regăsească speranțele de a se vindeca. Însă din nou, miracolul, ultimul miracol posibil, nu se produce din cauza greșelii preotului. Zahei eșuează în transcendență, deoarece cel care l-a condus a săvârșit păcatul trufiei. Romanul Zahei Orbul de Vasile Voiculescu ne îndeamnă să deschidem ochii, ochii sufletului, și să privim lumea cu inima. Omule, deschide ochii, tu lași sufletul să piară. Nu e vina cerului că îți dă ura pe afară. Râurile noastre toate n-ar putea.